Hai să vedem, guys. Ultimul apel. Ok. 3, 2, 1. Sună. Ok, o să mai sun o dată, Bă! O să mai sun o dată, guys. O să mai sun o singură dată. Ultima dată, ok? Ultima dată pe seara asta. O donație de 50 de euro, vreau! Drăgățul, bă! Bă, de ce nu se văd donațiile? Donații de 50 de euro de la Crețu! Mamă, Crețule! Hai să mergem toți acolo la Crețu să dăm nebunie cu subscriber, nebuni. 1700 de abonați, hai acolo cu 2000 de abonați la Crețu. Mersi mult, Crețu. Mersi mult, Crețu, de donație. Hai cu 2000 de abonați acolo la Crețu. Mersi mult, Crețule, de donație. Hai să vedem, guys. Ultimul apel. O dată pentru totdeauna. Sunteți ready? Hai să vedem. Ultimul apel. Sună! Bă, sună! Hello? Are you there? You will die.